Măiac, хăștă bădără ișcă, că făuă-n mart, ama că așcuia ambișăl mărășgă sart. Măiac, că n-al făuă-n căron măjarăc. Ajuarșton șau să-ștătă oarșton, rășuhtăr vădonai cămuăt. Ахшавшашталы тима барштон, ваттанша албон рафтет. Охама коба маруа бантондар машонт калаш, мы яку фашикуой мафанта, марухш фандак. О курен важнархам гартаж юкоттак. Жахут юман, мажаронт мадан. O arjun iarăc, o meșcă șăgmat, oi. Cădară hănămăn făcănăș în cart, oi. Cât fândag mă arăh, făsăuș vânăgoi. Cât ișcă se-i oait, mă căbul jânăgoi. O mă cân iarăc, o macă în cart, oi. Înădău mănândăr, năuacîn măsar ardoi. Хăștă pădărăjăh fămartă-n sățimă, aș. Жагут ю ночдăр Кавказан, тăдă măsin. Masar da mont, fădă bașta! Da uai mănânșîn ardăr, acândăr, n-audiș, ama nei. Ama da ni curață nănăjnagăn, jon uidă. Faltau mălătă șarzănăn, da șar valtau hăștă.